Bună ziua și bine vă regăsesc în a doua zi din programul nostru de îndrumare. În această săptămână ne ocupăm de vindecarea copilului interior. Am să dau share la aplicația ce am pregătit eu. Și o să intrăm în pâine, să zic așa, și să vorbim despre care este scopul acestei întâlniri de astăzi. Scopul este de a înțelege, de fapt, ce înseamnă acest concept de copil interior și să descoperim, de fapt, cum primii ani ai vieții ne formează o bună parte din ceea ce numim harta lumii sau felul în care percepem noi lumea și care este legătura dintre copilărie și problemele emoționale de care, între ghilimele, ne bucurăm la vârsta adultă. Am să aleg 3 citate ale unui psiholog pe nume John Bradshaw, care spune așa, primul citat. Am fost pedepsit aspru când eram mic și uită că sunt ok. Spune bărbatul care de fiecare dată când face o greșeală se face singur în toate felurile și se pedepsește constant. Al doilea citat. Când eram mică, m-au atins bine de tot și acum sufer de o traumă, între ghilimele, care se numește educație. Spune femeia care nu înțelege de ce toți partenerii romantici ajung să fie agresivi cu ea. Și ultimul citat. Copil fiind, tata mă închidea într-o cameră singură, ca să mă gândesc la ceea ce am făcut, iar astăzi apreciez asta foarte mult. Spune femeia care suferă de atacuri de panică și nu înțelege de ce suferă de claustrofobie. Ce este, de fapt, copilul interior? Copilul interior este o metaforă funcțională pentru ceea ce rămâne practic imprimat în psihicul și în neurologia noastră în urma anilor copilăriei. O să vedeți în această prezentare din această seară că este mult mai mult de atât. Intenția nu este să ne judecăm părinții, pentru că și ei la rândul lor au fost victime, ci să înțelegem de ce ne comportăm într-un anumit fel și experimentăm anumite emoții practic necontrolabile. De asemenea, împreună cu conștientizări, exerciții practice, bineînțeles învățând și din experiența sau ascultând din experiența invitaților noștri din această săptămână, plus susținerea uleiurilor esențiale, o să pornim practic împreună pe drumul către vindecarea acestui copil interior și practic să recunoaștem și să integrăm acea parte care a rămas agățată la un moment dat, într-un anumit timp și la un anumit nivel de dezvoltare și de înțelegere, fără, bineînțeles, a evita, practic, asumarea responsabilității personale pentru viața noastră și a nu ne confunda într-o stare de victimă. De ce, practic, rămânem blocați în acea perioadă? De fapt, totul este foarte simplu și logic, așa cum spun eu. Când suntem copii și depindem de adulți pentru supraviețuire, cum ar fi hrană, haine, adăpost, educație, siguranță, este foarte probabil să trăim anumite traume sau abuzuri sau să percepem viața sau anumite situații ca și o situație traumatizantă. Bineînțeles, sunt și copii care au trecut prin abuzuri de-a dreptul oribile. Și acest lucru se întâmplă, de fapt, pentru că la acea vârstă fragedă noi nu avem capacitățile din toate punctele de vedere pentru a gestiona, practic, situația.
Până la 8 ani, corpul nostru mental nu este dezvoltat și chiar și după vârsta de 8 ani nu avem practic un context cognitiv sau abilitate cognitivă pentru experiența pe care o trăim la acel nivel. La fel pentru nivelul de intensitate care este foarte mare pentru vârsta noastră. Nu înțelegem ce se întâmplă, practic emoțiile preiau controlul și atunci ne fragmentăm sinele, practic, pentru a continua să funcționăm normal sau ce se percepe a fi normal în acea realitate sau la acel timp. Ce înseamnă, practic, această fragmentare? Practic, partea rănită se disociază de partea care a trebuit să fie mai puternică pentru a gestiona acea situație. Iar în timp, acea parte mai puternică capătă din ce în ce mai multă experiență pentru a trece peste problemele apărute, devenind partea noastră mai proeminentă. Acea parte mai proeminentă se numește sinele fals. De fapt, este fața pe care noi o arătăm lumii. Și ne identificăm cu acel sine fals care a fost în stare să ne ofere o siguranță sau siguranță din punctul copilului în lume. Putem spune că acest sine fals, care încă există împreună cu noi, este totalitatea răspunsurilor disfuncționale care au apărut din necesitate atunci când eram mici. Iar acel sine fals s-a adaptat practic condițiilor din mediu sau din copilăria pe care noi am experimentat. Odată cu dezvoltarea acestui sine fals, noi am învățat să nu simțim, am învățat să părem întotdeauna în regulă și am învățat să exprimăm, practic, emoțiile care sunt acceptate sau au fost acceptate de către familia ta și să le ascunzi pe celelalte. Ajungem ușor să ne negăm și să nu ne mai recunoaștem sau să uităm practic de tot, sau de părțile acelea rănite. Doar că, de fapt, acest lucru, acest sine fals, reprezintă o vibrație ascunsă, menținută sub acoperire în câmpul nostru, care, în timp, va atrage noi experiențe pe măsura acelei vibrații. Deoarece multe din aceste lucruri nu au fost rezolvate, ele își fac apariția în momentul în care tu te aștepți mai puțin, nereușind, practic, în viața adultă, să înțelegi de ce acționezi într-o anumită modalitate în diferite situații din viața ta. Cred că vi s-a întâmplat de foarte multe ori să simțiți acest lucru, să acționați într-un anumit fel și după aia să stați să vă gândiți de ce Dumnezeu sau cum vă exprimați voi, de ce am făcut acest lucru și să nu înțelegeți, practic. De ce este necesar să vindecăm copilul interior? Chiar dacă nu simțim foarte tare acele fragmentări, nu există om în lumea asta care să nu aibă acele aspecte disociate, care să nu fie învățat să acționeze conform regulilor familiilor din care fac parte și nu numai, chiar și a societății. Cu toții, practic, avem de lucrat în a integra toate părțile, a le armoniza și să redevenim suverani sau stăpâni asupra vieții noastre și să stopăm conflictul copilului interior. Practic, copilul nostru interior reprezintă sinele original, forma noastră originală, pură, în care am intrat în această lume. Și conține capacitatea de a experimenta minunea, bucuria, nevinovăția, sensibilitatea, jocul,
cum ne dau cei care aveți copii și știți, ei nu au filtre și atunci se bucură la o intensitate mult mai mare și experimentează totul la o intensitate mult mai mare. Practic, până nu ne integrăm toate acele părți și nu ne vindecăm, între ghilimele, copilul interior, nu știm cine suntem și ce rol avem în societate, care ne este misiunea, ce ne dorim cu adevărat. Suntem practic un amestec de foarte multe personalități, una pentru familie, una pentru prieteni, altea pe care o afișăm la birou, altele cu care ne certăm practic în camera noastră, iar unele pe care le lăsăm să plângă noaptea sau ziua, depinde, sub pătură. Fiecare personalitate oferă practic o vibrație. Astfel, de multe ori ne surprindem, așa cum am spus, în situații în care reacționăm contradictoriu, când practic dorințele sunt altele, iar reacțiile sunt altele. Și este de fapt normal să ne simțim pierduți, debusolați, atâta timp cât noi nu ne rezolvăm acea parte care este în contradicție cu noi. Toate emoțiile pe care le simți din perspectiva adultului, care ești astăzi, sunt trăite la nivel profund, practic de partea ta, de copil interior, care este ascunsă foarte, foarte adânc în subconștientul tău. Atunci când te simți practic descurajat sau trist, imaginează-ți că toate aceste emoții sunt resimțite din perspectiva copilului care a fost odată și care stă practic ascuns în colțul său și își plânge durerea. Pe de altă parte, la fel se întâmplă și cu lucrurile pozitive. Când trăiești o emoție pozitivă și benefică ție, simți exuberanța aia și bucuria aia imensă în interiorul tău. Practic tot din acest lucru se întâmplă. Cum ne impactează viața de adult, practic, copilul nostru interior? De foarte multe ori ne lăsăm dominați de sentimente, de neputință, de lipsă de merit, pe care le aveam, practic, în copilărie. Când cineva ne spunea, fără nonșalanță, ești prost sau nu ești suficient de bun, nu faci nimic ca lumea sau iar ai greșit, iar durerea pe care o simți devine din ce în ce mai mare, încât practic începem să fugim și să ne creăm căi de a fugi de acele sentimente pe care noi le simțim. Modalități în care noi ne protejăm ca și adulți sunt practic dependențele. Ne protejăm de durere folosind alcoolul, mâncarea, țigările, uneori drogurile sau relații disfuncționale, munca excesivă și foarte, foarte multe obsesii din toate punctele de vedere. Hai să vă dau un exemplu, pentru că cred și văd în jurul meu și în această societate în care trăim foarte multe persoane care se confruntă cu probleme de greutate, în exces. Practic, mă simt gras, mă judec pentru că am kilograme în plus, sunt gras, mi-e rușine de mine pentru acest lucru, pentru că duc acele kilograme în plus, mă pedepsesc pentru că le duc în plus, apoi sufer atât de mult încât găsesc o cale de a mă elibera de durere. Și cum o găsesc? Mănânc mai mult, mănânc compulsiv. Apoi mă judec că am mâncat mai mult. Acest ciclu, practic, al durerii duce la nenumerate abuzuri față de mine însumi sau persoana care face acest lucru și perpetuează, practic, sentimentul că nu este demnă sau nu sunt demnă de dragoste, de iubire, atât de sine, cât și în fața celorlalți.
slide-urile mele au personalitate. Cum identificăm copilul interior? Acest aspect al nostru, care este suprimat și înăbușit în adâncul nostru, va întreține practic în corpul nostru o vibrație de frică, de rușine, de persecuție, de vinovăție, de furie, de autocritică, de ură de sine, nu sunt de învrednicie, nu sunt vrednic sau demn, de judecată și multe alte sentimente de acest fel. Practic, legea atracției ce va face? Va magnetiza mult mai mult și vom atrage anumite situații, circumstanțe, oameni care au acel nivel de vibrație compatibil cu al copilului nostru interior pentru a ne provoca. Aceste lucruri se întâmplă de obicei peste foarte mulți ani, de la trauma sau sentimentele pe care noi le-am experimentat în copilărie, când nici nu ne mai putem gândi că vom fi afectați la maturitate de evenimentele de atunci. De ce se întâmplă acest lucru? Deoarece avem nevoie de a ridica la suprafața conștientului lucrurile pe care noi nu le-am rezolvat sau nu am știut să le rezolvăm în copilărie, pentru că acum, ca și adulți, noi avem capacitatea sau ar trebui să avem capacitatea necesară de a conștientiza acest lucru și avem de asemenea instrumentele potrivite ca să integrăm acele părți fragmentate în personalitatea noastră sau în noi ca și întreg. Bineînțeles că acest control nu este atât de ușor de dobândit atunci când avem practic aceleași tipare de gândire. De multe ori alunecăm din nou către emoțiile negative pe care le asociem cu o traumă din copilărie. Practic ne certăm și ne pedepsim mult mai mult și iarăși cădem practic în acel ciclu și o luăm de la capăt, de la punctul zero. Și pierdându-ne din nou în amintirile dureroase, afirmăm practic în gura mare că nu a fost corect, nu am meritat ceea ce ni s-a întâmplat, niciun copil nu ar fi trebuit să experimenteze acest lucru sau a fost de-a dreptul diabolic și așa mai departe. De fapt, ce facem noi prin acest lucru? De fapt, perpetuăm și alegem să ne batem cu legea atracției și bineînțeles că nu vom câștiga niciodată, pentru că acea vibrație de persecuție, de nedreptate, de abuz există în tine, există în câmpul tău și inevitabil vei atrage către tine circumstanțe, întâmplări, persoane care să-ți provoace iar și iar acea experiență până când tu o înțelegi și o integrezi și începi să lucrezi cu ea, practic să o vindeci. Nu amintirea în sine și cu nedreptatea pe care ai perceput-o tu la acea vârstă trebuie să te confrunți, ci cu vibrația practic care a rămas în corpul tău. Sentimentul. Simțiți vreodată când practic acea furie în care este ca și cum tu trăiești din nou, când ne aducem o amintire din copilărie sau orice altă amintire, ca și cum tu trăiești din nou acel lucru, din nou și din nou, dar cu aceeași intensitate. Practic, numai un pic. Cam cum ne afectează acele emoții. Mai un pic. Unde ești? Mi s-a blocat butonelul. Cum ne afectează, practic,
aceste emoții, amintiri. Mai un pic. S-a blocat aici. Starea noastră am specificat mai înainte. Ele practic ne aduc în viața noastră aceeași tipologie de oameni pentru a ne provoca din nou și din nou. Iar în felul ăsta, noi ridicând experiențele pe care le-am avut în... Nu știu dacă mai vedeți share-ul meu. Se mai vede ceea ce am dat ca și share? Nu poate ajuta cineva? Vede. Mulțumesc. Practic, noi le aducem din nou în câmpul nostru pentru a putea lucra cu ele la nivelul de adult la care suntem acum. Și dacă nu suntem pregătiți sau dacă nu știm cum să lucrăm cu acele lucruri rămase din urmă, cum ne putem practic sabota și să intrăm din nou și din nou în ciclul despre care v-am vorbit? Păi, în primul rând, punându-ne întrebări de genul: de ce ar trebui eu să trec prin așa ceva? Care a fost rolul sau de ce am fost eu traumatizat în copilărie? Practic, de fapt, aceste întrebări ne țin în zona noastră de frustrare, de neînțelegere, de judecată, de durere și ne ținem ne ține activă, practic, acea vibrație în zona abuzului. Atât ne simțim abuzați, cât și ne pedepsim noi, practic ne autoabuzăm. Un prim răspuns este că, în esență, și asta este un pic și parte de ce noi venim să experimentăm viața pe pământ, este că noi suntem maestri, suntem învățători pentru ceilalți. Și fie că facem parte dintr-un context formal, adică avem abilități sau suntem scriitori, speakeri motivaționali, profesori, psihologi, coach, că tot vorbim despre ei în ultima vreme și vedem peste tot, fondatori de organizații, de curente, de mișcări sociale. Fie suntem parte dintr-un context mult mai non-formal, practic ca și parteneri de cuplu, părinți, vecini, prieteni, cunoștințe sau trecătorii cu care interacționăm în viața noastră de zi cu zi. Niciun învățător, practic, sau toate aceste lucruri pe care le-am menționat mai devreme, nu poate vorbi celorlalți sau, practic, niciun învățător nu poate învăța pe alții dacă nu a trecut el însuși prin întâmplări asemănătoare cu care se confruntă, practic, învățăcei săi. Asta dacă vrem să fim autentici, integri și aliniați cu propria noastră misiune personală, bineînțeles. Dacă o să citiți un pic despre învățăturile coloșilor, cum le spun eu, din timpurile noastre, cum ar fi Louise Hay sau Anita Mojani sau Edgar Tolle, și lista poate continua la infinit pentru că sunt foarte, foarte mulți oameni, toți au avut niște experiențe de-a dreptul terifiante, dar în contrast cu experiențele lor, au devenit atât de buni în misiunea lor. Cu cât intensitatea trăirilor a fost adusă sau a fost dusă mai puternic către extrem, în negativitate, cu atât asumarea, practic, și experiența lor de adult a dus și dorința persoanelor respective de a experimenta opusul, de a se focaliza pe ceva mult, mult mai mare.
Și atunci când acum, să nu credeți în extremă, pentru că suntem obișnuiți să facem acest lucru și să ajungem să regretăm că nu ați suferit sau să regretați că nu ați suferit vreun abuz în copilărie, pentru că astfel nu ați reușit să vă descoperiți sau să intrați, să înțelegeți care este misiunea personală. Sunt niveluri diferite de măestrie și de focalizare necesare pentru, practic, a fi un învățător bun pentru ceilalți. Și există o mare, mare varietate de nevoi. Poate că nu ai fost abuzat sexual, ca și exemplu, dar te-ai mutat cu părinții într-o altă țară, ți-ai lăsat în urmă casă, prieteni, bunici, sau poate, de exemplu, părinții tăi au divorțat sau ai avut o mamă foarte bolnavă care la final a murit în brațele tale, copil fiind, sau sunt foarte, foarte multe lucruri care ne pot influența copilăria. Trecând, practic, prin aceste traume și dureri, noi reușim să, prin experiența noastră de adult și prin lucrurile pe care noi le-am experimentat, dar acum le lucrăm la nivelul nostru de adult, noi reușim să devenim modele sau resurse pentru cei din jurul nostru care au nevoie de noi și care trec în acest moment sau experimentează aceste emoții în acest moment. Practic, procesul de redescoperire al nostru, al sinelui adevărat, vindecarea copilului interior, cum îi spunem noi, este și lăsarea în urmă a mecanismelor, practic, protectoare a sinelui fals, ne permit să ne revindicăm în totalitate pe noi, ființa ceea ce ar trebui să fim, tot ceea ce ești tu cu adevărat. Și atunci creezi, în momentul în care practic integrezi toate aceste frânturi, creezi o experiență a sinelui care este generatoare de multă, multă putere. Și pe măsură ce te vei descoperi și veți experimenta în această săptămână, poate veți avea flash-uri, amintiri, vor exista și momente de disconfort, pentru că mulți dintre noi în copilărie am învățat să transformăm frica în curaj sau teroarea și confuzia în depresie, pentru că sentimentele experimentate în acea perioadă ne-ar fi creat, dacă le-am fi lăsat frâu liber, ne-ar fi creat mult mai mult abuz sau suferință. Dar, pe de altă parte, partea frumoasă, veți experimenta și momente emoționante, de intimitate profundă, în care, practic, vei învăța să te iubești necondiționat, să te accepti și să-ți îmbrățișezi acel sine al tău sau pe tine în adevăratul sens al cuvântului. Acum o să mă întrebați de ce uleiurile esențiale și ce treabă are partea asta de dezvoltare personală și de descoperire a traumelor, de lucru al lor cu uleiurile esențiale. Și am să vă pun un video. Eu sunt foarte analitică și caut răspunsuri nu doar în partea asta de psihologică a lucrurilor, dar caut și în partea practică a lucrurilor. Și atunci am să vă arăt mărturia și experiența unor profesori universitari și doctori care au făcut cercetare pe acest lucru, pe cum, practic, uleiurile esențiale ne impactează emoțiile și cum ne susțin ele în lucru cu emoțiile noastre. Și de aceea ar fi bine să le și folosim.
Well, the oils go straight to the limbic brain. You can bring that forgotten memory back to consciousness, and then you can deal with it because it's back in the conscious mind. That's one of the wonderful and unique ways that oils can bring about healing that pharmaceuticals can't do, because they're designed to mask up symptoms so that you think you're well when you're really not. I went back to the research and the science and said, so what else do these oils do on my brain? And I found a bunch of research showing that essential oils will change the brain waves. We can change the way your brain waves work. For example, you go to a spa. What kind of scent are you likely to smell when you go to a spa for a massage? It's typically lavender. So why would a spa put up lavender in the air? Well, because they don't want you to be on 6 blackberries or 7 blackberries on your iPad while the massage therapist try to massage you, and you're supposed to be relaxed. Lavender will slow down your brain waves and will put you almost in the first stages of sleep. So lavender is an excellent oil to put in your bedroom. You're going to slow down your brain waves. We're looking at 4 main brain waves. We're looking at what we call beta. Beta waves are when you're really active. So right now I'm in beta. Then you can go down to alpha. Alpha is when I close my eyes right now and I start concentrating, I'm still awake. This is a stage where I become very creative. A lot of artists, they will paint, they will write. Let's say you have a basketball player and he wants to shoot a basket and there's all that noise around him. Something that distinguishes a very good basketball player is that you can measure that he can have a burst of alpha waves. That means he can completely concentrate on the basket and zoom out all that noise. And that will distinguish a very good basketball player from maybe not as good a basketball player. So we can do this with oils. We know, for example, that sandalwood, the frankincense, the peppermints, they will be more the alpha and the beta. However, when you go into the lavender, the bergamot, the cedar woods, they will slow you down. You go to beta for alpha, and then you go to theta and delta. These are all the waves that we have in the brain. These are the waves that you use while you sleep. Knowing all that, I can use essential oils to treat people with insomnia, or to help them just fall asleep, or babies that cried. So it's just fascinating, again, how you see the science and then the effect it has on the patients. Yes, hello everybody. This is Doc Ollie, and here's Becky. Becky, do you want to introduce yourself real quick? I am Becky Basham, neurofeedback practitioner and a brain fitness coach. Okay, so what Becky does is basically in brain mapping, real-time brain mapping. We're going to provide you with live images on that screen that you see. You're going to see exactly what happens with my brain. I have a brain cap on. We're going to measure all my brain waves, and we're going to see into the brain, and we're going to smell some essential oils. Each one of those squares on the picture represents a 5 millimeter voxel of electrical information. Those are your brain waves. Yeah. They're measured in cycles per second, or how many times they go up and down in a second. And the computer takes all this information, breaks it down into component bands, different frequencies, and tells us how much of each different speed. We've got different speeds of brainwaves. Delta is slower. Beta is a little bit slow, as in 0 to 4 cycles per second, or hertz. And we've got theta, alpha, beta. And this is the front part of your brain here. This is the top of the head. And then if we turn here, this is the back. Each one of these green dots represents one of the electrodes on your head. Theta is often, that's the brainwave that's associated with meditation. That's right. Alpha is a nice idle frequency, and once you, like you said, with athletes. What we're going to do now, we're going to, as soon as you're ready, you're going to tell me, and then I'm going to tell you what oil I'm sniffing, and then we're going to see what happens to the brain overall, and we're going to dig into different parts of the brain, like the limbic system, the frontal lobe, the back lobe, the occipital lobe, temporal lobes, and going to see what the oils do to these parts of the brain. Now, what oil are you going to start with? So the first one I'm going to use is peppermint. If I'm going to use peppermint oil, I would use it to help me to focus and concentrate, right? That's right. So, and when do we normally need to focus and concentrate is when we're going too slow, like brain fog. So let me take this and window it to that theta. Now this here in the frontal lobe is the part of the brain that's in charge of focus and attention. I'm smelling peppermint now.
So you've got, oh, now this is really interesting, Dr. Ollie. The left side of the brain typically is associated with positive emotions, and the right side of the brain with negative emotions. The left side of the brain is analytical, the right side of the brain is big picture. And which one are we thinking. activating here? So the left side of your brain is looking like it has more beta than the right side of the brain. Which means I'm positive at this point. So Positive peppermint makes me active, analytical, and positive. Interesting. That's very interesting. So again, I'm going to say this very loud. Peppermint has made me positive and activated my focus and my analytical thinking. Now I'm going to switch the oil, and let's just stay on this one because we don't want to mess around too much around with the different frequency. Let's go back to the whole brain, and I'm going to grab an oil, lavender. So right now I'm taking lavender. I'm going to start breathing on the lavender. Now, lavender is typically associated with a calming effect, isn't it, Dr. Ollie? That is correct. So let's see if our theory holds, then the level of beta activity will decrease when you use the lavender. Is that correct? That is correct. And I think that's exactly what we see, right? It appears that way. It's becoming less red. So my frontal brain becomes slower. Now let's look at this let's see what it does with the limbic lobes. Limbic lobes are usually associated with emotions, memories. See that red spot in the front there? That part of the brain is known as the anterior cingulate gyrus. This part here would be the left posterior cingulate gyrus. Okay. And these are places of the limbic lobes that are in charge of where the brain is going to focus attention. The anterior cingulate, as Dr. Daniel Amen would describe, he says, is like the gear shifter of the brain. Determines what part of the brain. This time I take a lemon and just stay on that measurement. Okay. And I'm going to see if lemon can activate the limbic system. So these are your temporal lobes. So I'm still doing lemon, and we're looking at temporal lobes. Let's see what you can do to activate your temporal lobes, Dr. Ollie. Ooh, and we see that already. Looks like with lemon, I'm activating my ability to listen. Now I'm going to make something interesting. I'm going to mix lemon and peppermint, two activating oils. Look at that. It's mainly on the left side, too. Interesting, but we see clearly an increase in activity while I'm sniffing on lemon and peppermint. So let's finish that up. I'm taking away the peppermint and the lemon right now, and we're going to go and do something else. I'm going to open frankincense. We're going to see what frankincense does to my brain. Now let's see what I would expect with frankincense. With frankincense, I would expect a relaxation of the brain, and I would expect possibly an activation on the limbic system. It will slow down my limbic system. So I'm starting sniffing frankincense right now. And typically this is a problem when people are maybe in the classroom or on the job, just paying attention to too many things and they're all over the place. So temporal lobes. Look at that. And the other side, it was very red before, is now calmed down. Yeah, it was actually a little bit too red. Now, granted, when you started smelling that, your brain was in a nice... Puteți urmări acest video pe YouTube, el este acolo și
Se numește Secretele antice ale uleiurilor esențiale. Îl găsiți subtitrat și în română. Este un video de undeva o oră și 14 minute, foarte, foarte interesant. Și abia ați văzut cam cât de ușor și cât de repede, practic, uleiurile esențiale ne susțin partea de sistem limbic, acolo unde noi practic ținem amintirile sau stocăm amintirile și practic ele ne susțin în a ne gestiona stările, în a nu mai aduce acea furie sau acea neliniște sau stările de anxietate când o amintire sau o experiență, practic noi o retrăim și o aducem acum ca și adult. Practic ele ne susțin să nu ne mai sau să ne eliberăm de acea emoție și să conștientizăm mult mai liber ceea ce se întâmplă în corpul nostru și să mergem prin acest proces de vindecare. Eu am să vă mai las doar 2 minute pentru că vreau să vă arăt o chestie foarte, foarte importantă a unui alt doctor și chiar dacă v-am stârnit curiozitatea, vă rog să urmăriți acest video dacă până acum nu l-ați urmărit. El aduce foarte, foarte multe informații cu privire la uleiurile esențiale și nu numai. De ce anumiți medici sau aromaterapeuți nu recomandă toate căile de utilizare ale uleiurilor esențiale și foarte, foarte, foarte multe lucruri. What most interested me was it talks about taking that blend and apply it to the right upper ear, that's right here, just below that rim, to the right thumb, and to the right big toe. And here's what those points mean. They're all 3 emotional releasing points. This point right here, in that part of the ear where my finger is where you would release issues with your mother and father. This one is most interesting because that's where you relieve blockages against learning new material. And then the right big toe is to release bad habits and compulsive behavior. But the thumb was the one that interested me the most because I teach course in chemistry. There are many people out there who are very good in music, they're good in social studies, can learn almost anything, but they have a block on one subject like physics or math, chemistry. Why would you be good at everything but one field? Well, it's because on that particular field you have an emotional block against that subject. It's not your IQ. And we can get rid of that block and open the way for you to learn that subject. So when I teach my chemistry class, I always ask everybody raise your hand who has no problem learning other subjects but you have a problem with chemistry. Half a dozen hands go up, yeah, I never could learn it. I said, well, we're going to take care of that right now. So we take cedarwood oil and put it on the right thumb. And I said, now that needs to get to the limbic brain. Your limbic brain is right over the roof of your mouth and below the cerebrum. So let's take your thumb, put it in your mouth, suck on your thumb, push it up there to the roof of your mouth. So the whole class is sitting there sucking their thumbs. And before it's over with, the people that couldn't learn chemistry, they can learn it. It gets rid of that blockage. Many people that couldn't even learn chemistry that I have taught are now teachers of chemistry. And it always goes back to a traumatic experience in their childhood, usually in a classroom with a science or math teacher who intimidated the students, embarrassed them, and humiliated them in front of everybody else. You know, stand up and recite these things and they couldn't do it, or go to the board and they just stood there, couldn't do it, and they were so embarrassed they put a block right there on that subject. So the very thing the teacher was trying to do to teach them, they were blocking. Așa cum spune Rumi, vedeți, avem toate instrumentele pe care ni le dorim în ziua de astăzi. Trebuie doar să avem bunăvoința de a lucra cu noi.
și tăria, bineînțeles, de a accesa acele lucruri și nu numai. Să știți că în momentul în care începem să folosim uleiurile esențiale și cred că la mulți dintre noi, cei care folosim de ceva vreme uleiurile esențiale, ni s-a întâmplat acest lucru. Am avut la un moment dat diverse momente în care ne-au venit amintiri din copilărie, pur și simplu, fără a le chema noi, între ghilimele, bineînțeles. Și atunci a fost mult mai ușor să le gestionăm cu ajutorul uleiurilor esențiale, pentru că, așa cum ați văzut și voi în acest video, ele ne ajută să abordăm situația mult mai calm și cu ajutorul instrumentelor a noastre de adulți. De asemenea, ceea ce ajută foarte mult în conștientizare, în afară că m-ați ascultat pe mine în această seară și poate ați mai avut anumite conștientizări sau ați înțeles despre ce înseamnă acest copil interior și de ce se pune foarte mult accent pe acest lucru, este a citi. Sunt cărțile lui Louise Hay, care vorbește despre răni și nu numai. Sunt foarte multe cărți, cum ar fi înțelegerea corpului nostru din punct de vedere emoțional, vindecarea rănilor sau rănile emoționale. Am să vă pun cărțile în descriere care practic vorbesc despre acest lucru. Sunt foarte, foarte multe. În momentul în care noi citim o carte sau facem un anumit lucru nou, practic noi adăugăm acolo în creierul nostru ceva informație, iar acea informație, din punct de vedere neurologic, ne va schimba și va crea noi structuri neurologice care ne vor crea în timp lucruri noi. Practic vom vedea lumea cu alți ochi și o vom analiza cu alți ochi, dintr-o altă perspectivă. Un video pe care de asemenea am să-l pun aici în descriere este cel al lui Joe Dispenza, care vorbește și arată cum se creează în timp real acele legături când noi citim și acumulăm o informație. De aceea, pe lângă faptul că folosim uleiurile esențiale și chiar vă îndrum să le folosiți pe cele pe care noi vi le-am dăruit în această săptămână de îndrumare, cum este uleiul cer care are portocala. Ați văzut cam ce efecte are portocala, ce efecte practice și la nivelul creierului are portocala. Și ylang-yulangul, care de asemenea scoate la iveală anumite emoții. Și cred că știți deja, sau dacă nu știți vă spun eu, uleiurile esențiale au o anumită vibrație și am vorbit despre vibrația sau emoția pe care noi o aducem din copilărie. În momentul în care vibrația este pe aceeași lungime un pic mai înaltă, o să lucrați mult mai ușor cu emoțiile. Practic de asta noi folosim uleiurile esențiale în susținere. Așadar, ca și o concluzie, să ne analizăm practic și să conștientizăm suferințele, rănile și să le integrăm. Pentru că, așa cum Rumi spune, rănile noastre sunt de fapt locurile prin care lumina pătrunde în noi.